Bună frumoasele mele, bine v-am regăsit la un nou video. Astăzi am pentru voi 3 coafuri foarte simple pentru școală, pentru facultate, pentru servici sau, mă rog, oriunde aveți voi nevoie de o coafură foarte, foarte rapidă. De asemenea, vă arăt acum și ce produse folosesc pentru îngrijirea părului. Sunt 3 pași foarte, foarte simpli. Folosesc un tratament Fiole de la Gerovital, tratament expert, șampon, mască, dar de asemenea și spray-ul meu preferat de la ei, un spray regenerator pentru vârfuri care miroase extraordinar de bine. Dar haideți să vedeți și clipul, un mini intro cu produsele folosite. După aceea vă arăt și propunerile mele pentru coafuri. Prima dată am să iau aceste fiole de la Gerovital, tratament expert, și sunt așa câte 2. Se combină, vă arăt acum cum se folosesc. Bun, acum iau masca și am să masez aici în față. Pentru asta am să iau o pensulă. Asta e o pensulă de mască de față, dar am să aplic și în păr cu ea. Și kitul ăsta e atât pentru femei cât și pentru bărbați. Okay? Și stați cam 10-15 minute, după care spălați normal. De pe farmec.ro. Apropo, în fiecare miercuri au niște oferte foarte bune cu cadouri. Am primit o mulțime de mostre, de șampon și mască. Bine, astea de-a lungul timpului ne-am primit, nu toate deodată. Așa că astăzi am să folosesc cam 3 plicuri de șampoane. 3 plicuri. Și încă 3 sau 2 de mască regenerantă. Am să văd câte îmi vor trebui, dar oricum vă voi spune după ce le folosesc. Și am mai avut aceste produse în full size și mi-au plăcut foarte mult, dar vreau să termin acum și mostrele acestea pe care le-am primit. M-am spălat pe păr, acum voi aplica o spumă, ok? Asta e spuma Sebum Control, mai am cam jumătate din ea, este tot din gama Gerovital, tratament expert. Și așa arată ea. Este o spumă foarte ușoară, foarte lejeră și eu aplic pe părul umed. Îmi controlează și sebumul, menține sub control, dar în același timp îmi dă și un volum părului. Bun, pentru că am buclele de câteva zile deja și părul foarte, foarte voluminos, ca să pot să-l împletesc mai ușor, am să folosesc acest ser pentru vârfuri despicate. Asta este serul de care v-am spus și miroase senzațional de bine. Să să-l aplic mai mult pe interiorul părului, astfel, dar de asemenea și pe vârfuri, să fie mult mai moi și mai maleabile. Îmi place mult serul ăsta pentru că înmoaie foarte bine firele de păr și lasă părul descălcit și foarte fin. Pentru primul tutorial am să-mi las bretonul aici jos. Și am să iau din spate 2 șuvițe pe care le voi împleti. Nu trebuie să fie nici prea groase, nici prea subțiri. Cam atât și le împletesc. Acum am cele 2 codițe împletite, le-am desprins puțin ca să fie mai voluminoase, după cum ați văzut în tutorial. Iau codița și am să o aduc în coace, în partea asta, îndrept părul, pentru că e creț acum, și prind cu agrafă aici. Mai prind cu încă una pentru că mi-a rămas capătul acesta.
iau și codița aceasta și am să o duc deasupra acesteia astfel. Și ascund capătul codiței sub ambele cozi. Tot așa o să prizez printr-o agrafă. Ar fi super dacă ați găsi agrafe în culoarea părului vostru. Așa arată prima variantă. Ar fi super dacă ați putea să vi-l și ondulați puțin, pentru că aici sus aveți volum, în spate vă este părul prins, astfel încât să nu vă deranjeze la cursuri sau la servicii, la calculator, dar în același timp aveți și o coafură aranjată, foarte simplă, după cum ați văzut, cred că toată lumea știe să împletească, și să vă ondulați puțin părul, pentru că arată foarte, foarte bine și elegant. Acum, ca să trecem la a doua coafură, am să îmi ridic bretonul. Dacă aveți breton, ok, puteți să faceți aceeași chestie ca și mine. Dacă nu, luați-vă partea frontală a părului și tapați-o puțin, astfel, să aibă volum. Iau partea superioară a părului, mai mult doar de aici din față, nu vreau să iau foarte mult de aici din spate, ca să am volum. Acum, împletesc codița. Și acum, secretul la acest copuț pe care îl voi face este să tragem de această împletitură, de aia nici n-am făcut-o foarte, foarte strâmtă, pentru că îi va da volum și copul va arăta mult mai bine. Se poartă foarte mult copuțele astea acum. Am văzut foarte mult pe YouTube și în clipuri, în foarte multe videoclipuri la televizor, mă refer. Asta e o coafură rapidă, vă și înalță din cauza tapajului ăstuia și a copuțului, dar de asemenea aveți și părul lăsat în jos, așa că asta e coafura numărul 2 și hai să trecem la numărul 3. Bun, acum trecând la ultima coafură de astăzi, începem de aici, de unde suntem, cu codița, pentru că voi face mai multe codițe și finalul va fi un păr prins, dar de efect. Așa că hai să începem. Codița rămâne aici, nu i-am făcut absolut nimic, mi-au piaptă, nu? Și mai aduc o șuviță de aici de jos. Și prind codițele împreună, astfel. Bun. Și partea asta care este între codițe, am să trag de ea. Și asta e ultima coafură, asta e și preferata mea, de fapt prima și ultima e preferata mea, pentru că sunt ceva mai deosebite, dar asta e ceva super, adică zici că e coloana infinitului, îmi place super mult. Ceva de efect și ați văzut că nu durează mult să le realizați, dar mai ales pe asta ultima, chiar mi-e greu de realizat. Asta e mai mult pentru fetele care își doresc în fiecare zi o coadă, dar s-au plictisit de coadă clasică și astfel, mai ales dacă aveți și părul lung, coada este ceva mai deosebită, puteți să o fixați cu fixativ, dar părul meu are deja, v-am spus, pentru că l-am și
ondulat, dar am să-i mai pun niște ser din ăsta pentru vârfuri. Să-l mai domolească puțin și vârfurile astea să le facă mai ondulate. Și asta a fost clipul frumoase ale mele. Scrieți-mi în comentarii care a fost coafura voastră preferată și de asemenea pentru ce evenimente v-ar plăcea să mai fac coafuri. Până data viitoare, fiți frumoase, dați-mi un like și ne vedem data viitoare. Vă pup! Pa, pa!